Și gata, îi dăm drumul. Dragi prieteni, bună seara! În această seară o să începem un turneu de 4 emisiuni de fiecare zi de luni, după cum v-ați obișnuit, unde o să prezentăm această posibilitate a conduitei vieții umane de a trăi mai mult decât media. Și pentru acei oameni care vor să se pregătească să învingă așa cu putere bolile și problemele și disfuncțiile interioare, atunci aici este locul unde se pot educa și practica și avea suport și susținerea acestui canal care de-a lungul timpului a fost destinat optimizării și îmbunătățirii și performanței interioare și la nivel mental, fizic, emoțional și mai ales spiritual. Ei bine, astăzi o să dezbatem și o să dezvoluim această lume foarte interesantă și foarte captivantă și misterioasă de altfel a longevității, a modului în care oamenii care trăiesc peste 100 deja le fac și astăzi o să începem să le aducem la suprafață. Dacă ești unul dintre acei oameni care vor să-și învingă diverse lucruri interioare, că de ce să trăiesc așa mult, ce să fac cu atâta viață, că nu o să fiu la bătrânețe, o să mă doară șălile și o să mă doară genunchii și nu o să mai pot să merg, de ce să aibă alții grijă de mine? Dacă ai aceste lucruri pe care în continuare le gândești, atunci te-aș ruga mai întâi să vezi această emisiune și poate și pe celelalte care urmează pe 6, 13 și 20 mai, încât să te ajute să ai o nouă perspectivă asupra longevității și vieții pe care tu ai primit-o. După toate înțelegerile pe care le-am avut până acum asupra acestei longevități, sunt o serie de acțiuni și o serie de practici, cât și o serie de substanțe, alimente nutritive care pot să aducă un imens aport vieții în sine și să o susțină în acest corp material. După cum știți, în Biblie există și Jared, și Noe avea 600, Jared 700, Matusalem 900, Avram 250. Au fost exemple a faptului că în trecut, când exista oarecare apropiere organică față de natură, oamenii trăiau sute de ani. Ei bine, studiul lui Paul Berg la Stanford în 1972 a arătat lucru pentru care a fost evident demis din mediul universitar, că ADN-ul nostru este atât de puternic și atât de bine programat, cu atât de multe informații incorporate, încât are o putere de perpetuare, de replicare de până la 1200 de ani. Dar aceste lucruri par acum, o spune Alexandru, haide că cine mai trăiește astăzi 1200 de ani? Într-adevăr, cine trăiește, și probabil după mine sunt oameni care trăiesc atâta, dar nu ajung, nu vor fi și nu sunt publici, pentru că s-ar crea un precedent care nu este profitabil mediului societății. Așadar, fiecare dintre oamenii care participă la această emisiune și la cele care urmează, este binevenit să verifice aceste lucruri, pentru că altfel nu își are sensul. De ce am ales acest subiect al longevității? Pentru că întinerirea și longevitatea se întâmplă ca efect al unor practici, procesele de detoxifiere, de slăbire, de curățare celulară, de curățare organică a organelor vitale, de disciplină interioară cu cum îmi așez gândurile și emoțiile în corp. Toate acestea au ca efect îmbătrânirea prematură sau la o vârstă înaintată sau întinerirea. Întinerirea, evident, este un proces pe care noi nu-l cunoaștem prea bine, pentru că mediile în care trăim nu ne arată că s-ar putea face atât de evident, dar evident că astăzi ne putem măsura vârsta biologică, se face un test foarte simplu, câteva picături de sânge și se poate vedea cât de sănătos este sângele, cât de sănătos este ficatul, inima și așa mai departe. Și se poate vedea vârsta biologică în ciuda vârstei pe care omul o are. Deci un om poate să spună că, de exemplu, eu în cazul meu eu am 41,
Dar bănuiala mea este că, datorită unor contexte pe care le-am pregătit mai de mult, interiorul meu are vârsta de 30 de ani și cam pe acolo mă situez, datorită unor lucruri pe care le-am făcut ca să previn să nu îmbătrânească celulele și corpul în mine. Ei bine, o să fie multe evenimente pe care o să le fac în virtutea acestei întineriri și longevități și detoxifieri. O să fie, după cum bine știți, și niște tabere, o să spunem mai târziu despre ele. Până atunci, Denisa, Angelina, Sorin, Camelia, Mario, Maria, Aura, bună seara! Mariana, mulțumesc foarte mult pentru urările voastre. Natalia, din Chișinău, ne saluți! Dragi prieteni, ce o să facem astăzi? O să intrăm așa cu toate puterile în ceea ce înseamnă întinerirea pe care alții care au atins 100 de ani o fac. O să abordăm și partea științifică și partea de experiențe, pentru că lucrurile pe care o să le spunem nu sunt din cărți, nu sunt din studii scrise, ci sunt din experiențe directe, cât și din anumite materiale care cumva am încercat și încerc să le pun la suprafață vouă, chiar și acum în acest live o să le vedeți în curând, că o să încep să le derulez, în care o să intrăm în ce se întâmplă în această lume în care noi trăim cu întinerirea, cu longevitatea. Ei bine, sunt foarte multe culturi, tocmai din întinsul, din vasta experiența celor din Okinawa, care în 2015 au atins peste 100.000 de centenari, dintr-un 1,5 milion de oameni. Tocmai am venit de acolo și am văzut cât de remarcabilă este disciplina și cât de simplă de fapt devine ea după ce este practicată câteva săptămâni sau probabil câteva luni. Ei bine, o disciplină, ca să se instaureze în corp, are nevoie de, cum spunem noi, 40 sau 41 de zile de practică ca ulterior să se înscrie. Ei bine, după câteva săptămâni, luni, o nouă disciplină se poate înscrie și întinerirea celulară sau replicarea celulară se poate devide, atât procesul de replicare, divizare și nemurire celulară, încât trupul nostru ca întreg, care acoperă 1 trilion de celule per kilogram corp, să trăiască toate mai mult. Ei bine, înainte să vă spun mai multe, vreau să vă arăt ce se întâmplă cu o celulă și cum o are ea, pentru că în mai multe cazuri am spus aceste lucruri în diverse webinare și masterclass-uri și acum am o mărturie video a unui lucru științific, a faptului că această celulă, după cum vedeți, dinăuntrul ei începe să fie, aici în mod științific este inserată cu niște zaharuri, cu niște glucoză și dinăuntru, într-un anumit timp dat, începe autodistrugerea. Ce se întâmplă mai exact, ca să luăm cazul că orice grăsime pe corp sau orice lucru gras înseamnă explozie celulară sau devărsarea conținutului afară din celulă, acum puteți vedea pe ecran acest lucru, asta se întâmplă în clipa în care omul se îngrașă. Atât țesutul visceral dintre organele vitale, cât și țesutul subcutanat de sub piele are cam aceeași problemă și conținutul celulei începe să fie devastat și dinăuntru există această explozie în afară, își devarsă conținutul în afară, apare țesutul inort sau țesutul mort sau țesutul gras sau țesutul adipos și așa arată după cum ați văzut în acest video. Asta înseamnă procesul de îmbătrânire, în care îmbătrânirea, după înțelesul pe care l-am, de fapt este o boală, nu neapărat este un lucru natural. Ei bine, sunt cazuri în lumea asta mare, în lumea întreagă, în care oamenii au ales când să se ducă la Domnul, Dumnezeul nostru, și nu i-a împiedicat boala să aleagă ei. Deci nu boala i-a pus la pat sau la cosciug, ci au ales ei când să li se termine fluxul de energie interioară.
Ei bine, asta pentru noi ne se pare probabil astăzi o utopie sau o zonă foarte science fiction, însă sunt foarte multe mărturii în lume. Chiar acum câteva zile eram în muntele ezoteric al budismului japonez, la muntele Koya-San, care în anii 800, acum 1200 de ani, un anumit părinte, preot Kukai, a fost un om care și-a ales să meargă în meditația finală permanentă și să nu moară supus de vreo boală, ci să aleagă să-și termine energia corpului, dar să dăinuie mai departe în energia spirituală. Și de atunci, în acel templu de la Koyasan, de undeva din inima Japoniei, încă mai există, sunt foarte multe locuri în astfel de în lume care au diverse povești în mitologie, de asemenea, despre nemuritori, și această poveste este că în acest templu pe care l-am vizitat și eu, două lumânări de acum 1200 de ani încă nu se sting și acei călugări care frecventează această Shingon, această sectă a budismului ezoteric japonez, care e foarte apropiat de ceea ce a spus Buddha de fapt, acolo încă dăinuie suflul său și ține flăcările lumânărilor aprinse. Ei bine, pentru cine încă n-a studiat, asta este o carte de referință a lui Lee Kuan-Yew, care, după toate aparențele, astăzi ar avea vreo 300 și vreo 50 de ani. Deci cartea este cu mărturile de la 1925, în care un anume preot l-a cunoscut pe acest nemuritor care venea undeva din grădinile ascunse ale unor curți din China, și el atunci avea 250 de ani. Deci acum, după 100 de ani, are 350 de ani și încă se știe că ar fi în viață. Ei bine, evident că nu este un lucru public și nu se poate spune prea multe despre el. Ulterior, un jurnalist al unei prestigioase publicații din Anglia a venit și s-a dus în China, foarte greu a ajuns acolo din Anglia, și l-a cunoscut pe apropiatul său, care i-a povestit ce se întâmplă cu viața acestui om. Iar apropiatul i-a dezvăluit niște lucruri care sunt scrise în această carte despre disciplinele pe care acest om le avea, împreună cu ce ciuperci mânca, cu ce plante și așa mai departe, ce practici de longevitate făcea el ca să atingă această imensă vârstă de 250 de ani, acum 100 de ani. Ceea acum 350 de ani este pentru noi imortalul sau nemuritorul, și se spune că avea un echilibru mental atât de adânc, atât de puternic, atât de profund, încât putea să miște lucrurile la distanță prin gândurile sale. Evident, folosea multe plante și ierburi chinezești, foarte multe ciuperci, însă se spune că nu avea excese, evident, nu consuma dulciuri, alcool sau nu fuma, ceea ce astăzi acestea sunt niște obiceiuri care sunt distrugătoare, și acest om încă și-a păstrat. Acum, acesta este un caz public și cât de cât sunt multe mărturii despre el pe care le puteți și voi studia în această carte, dar dacă vreți să căutați mai mult, atunci spun să fiți voi exemplele pentru generațiile care vin și o să ne bucurăm împreună de mai multe evenimente care se vor face în aceste evenimente din 6 mai, 13 mai și 20 mai, pe care o să le pun imediat pentru voi pe ecran. De asemenea, pentru oamenii care își doresc să aibă de-a face cu practicile, în tabere o să discutăm mai multe lucruri și acolo o să fiți destul de instruiți. Ei bine, de ce am intrat eu în această direcție, ce m-a făcut pe mine să fiu foarte atent la toate procesele de viață, este că în 2012, tatăl meu a murit în brațele mele și am văzut cum se scurge suflul și suflarea și cum se duce în afara corpului și
iese din corp și corpul rămâne ca o legumă și nu mai se poate mișca și după aia ajunge la sicriu și după aia a fost îngropat. Acel moment a fost un lucru fulminant și halucinant pentru viața mea, pentru că de acolo am început pornirile, căutările și practicile și experiențele pe care le-am început să le caut, mult mai puternice decât partea de psihologie, pentru că am vrut să merg mai adânc, să văd în ce structură fizică, biologică, chimică stă psihicul sau mintea, trăirea și mișcarea. În ce structură locuiesc acestea. Și căutând mai adânc, în afară de munca de psiholog și de trainer, am zis că pot să caut, pot să învăț și m-am instruit în foarte multe ramuri și terapii medicale, încât astăzi pot spune că am destul experiență încât să-mi dau seama la oameni cam ce disfuncții au, doar dacă îi văd fără să trebuiască să am analize medicale. Ei bine, de când am văzut acea moarte cum se scurge în tatăl meu, mi-am dat seama că trebuie să învăț ce este viața. Probabil el m-a ajutat sau sfătul lui m-a ajutat să ajung unde sunt astăzi, să învăț cum se întâmplă procesul vieții în această structură fizică și ce rol avem noi aici. Iar după ce m-am intrat în funcțiune să caut, să experimentez, am început să-mi pun întrebări, de ce fac lucrurile astea. Și o întrebare pe care o poți pune și tu până la urmă, pe care cu siguranță și-o pune și un om care a ajuns la 100 de ani, cel puțin, după cum acei oameni din Blue Zone sau din Okinawa și multe alte zone din lume, Sardinia, Corsica, Sicilia, alte insule din arhipelagul sudic japonez, câteva zone din Noua Zeelandă, din Papua Noua Guinee, încă 100 de ani le se pare puțin. Deci oamenii trăiesc, dar nu sunt oameni publici. Deci nu vor ajunge oameni publici care să știe cineva de ei. Trăiesc foarte privat, trăiesc foarte departe de societate, nu vor să fie luați în vizor din mai multe considerente sociale. Și căutând foarte multe astfel de metode de a reface fluxul, vitalitatea, energia vitală în corp, am zis că aș vrea să expun o parte cu voi și să puteți începe cu această întrebare dacă te vei privi tu acum, să spun, Adelina, Gabriela, Mariana, Monica, Claudia, Milu, din această clipă peste 10 ani, deci pe 29 aprilie 2034. Ai mai mânca astăzi sau ai mai mânca acum 10 ani acel desert? Ai mai mânca acum acel desert dacă te vezi peste 10 ani și spui întrebarea de atunci pentru acum? Ai mai fuma? Ai mai bea atât de mult alcool? Ai mai luat droguri? Pentru că știm sigur că dacă peste 10 ani iei acum și deserturi, și fumezi, și te droghezi, și bei alcool, și înjuri, și ai invidii, și trivialități, și iluzii, și alte probleme, sigur peste 10 ani aceste lucruri o să dăinuie și o să se vadă pe chip, o să se vadă pe corp, o să se vadă în fluxul electromagnetic al tău. Vei vedea atât pe partea fizică, ridurile, fața mutilată, corpul îmbăxit cu toxine și alte lucruri. Fiecare om care face aceste obiceiuri mai puțin bune ajunge să-și pervertească corpul. Ei bine, astăzi hai să intrăm în lucrurile astea mai adânc. Acum vreau să vă arăt un filmuleț pe care foarte pe scurt o să vedeți ce înseamnă procesul vegetalelor sau cum crește viața în această lume. Ei bine, este un experiment științific care arată mitoza. Mitoza este un proces care durează aproximativ o oră la oameni, la cum se replică celula vegetală, animală sau umană. Ei bine, aici vedeți fazele care este profaza, metafaza, anafaza, telofaza și citochinaza, care înseamnă tot procesul de replicare celulară în om.
Deci ce vedeți acum pe ecran este dintr-o ceapă în care ați văzut cum crește din rădăcină o mică parte a cepei și aici este exact arătarea stagiilor pe care tocmai le-am prezentat și mai pun încă o dată al acestei cepe. Deci este un experiment foarte ușor de înțeles a faptului că în lumea vegetală, dacă ne hrănim cu vegetale care sunt cât mai aproape de acest proces de autogerminare constantă, de creștere a vieții, adică cât mai aproape de locul și de momentul în când a fost cules, această mitoză sau replicarea celulară vegetală sau animală, la fel, e același lucru, sau umană, așa se divide viața în plante, animale și oameni. Deci aceste lucruri pe care le vedeți la ceapă sunt aplicabile în cele 3 regnuri asemănătoare și inferioare nouă. Așadar, aceste stagii ale replicării celulare se întâmplă în fiecare fracțiune de secundă a vieții tale. Dacă vrei să trăiești cum ar putea omul să trăiască 150, 200, 250 de ani, atunci observă că replicarea celulară se întâmplă în principal până la 12 ani, 14 ani se oprește creierul din volum, până pe la 17-18 se opresc oasele și după aia se opresc pe la 22 organele vitale și atunci începe stagnarea celulară. La 22 de ani, în medie, astea sunt niște cifre optime, dar după toate socotelele deja a mai scăzut media, la 22 de ani deja stagnarea celulară în mod organic s-a efectuat. Deci nu mai există replicare celulară pe factori și pe hormoni de creștere și omul deja de la acea vârstă începe degradarea. Deci degradarea celulară, ce am arătat mai devreme, cum moare o celulă. Acum vreau să vedeți ce se întâmplă cu această plantă. Da? Și puteți și auzi, este pusă la un foarte, foarte mic curent care intră în plantă și planta se veștejește. Asta înseamnă că atunci și noi când trăim, e foarte interesant filmul, deci sunt niște lucruri fenomenale. Dacă vă uitați cu atenție, o să vedeți particule de energie care circulă prin floare doar de la datul drumul la un simplu sunet care intră în floare și vedeți că iese până și fum din floare. Deci nu este un voltaj puternic, dar floarea se veștejește. Asta ce înseamnă pentru noi? Asta înseamnă că vă spun după ce termină filmul că este foarte interesant de văzut. Ok, deci aici ați vede și fumul, da? Ok, deci din acest exemplu se poate vedea că tot ceea ce înseamnă trăire intensă, ce se întâmplă, vine războiul, bomba nucleară, pandemia, toate problemele pe care le facem, grijile pe care ne le facem asupra vieții, toate grijile acestea produc o scurt-circuitare electrică la nivel celular. Toate astea contribuie la degradarea celulară, adică îmbătrânirea. Tot ce înseamnă trăire intensă, fie că este de râdem până la urechi, ai o trăire foarte intensă, da? Deci fie că râdem până la urechi și nu mai putem să ne ținem, plângem din râs, sau fie că ne îngrijorăm și trăim la o intensitate negativă, ceva, o iluzie pe care ne-o creăm sau o problemă pe care a apărut, toată acea energie face ca trupul să se veștejească, să nu mai reușească să țină viața înăuntru. Și asta ați văzut mai devreme, în care într-o plantă curentul, un curent foarte, foarte mic ca voltaj, ca amperi, trece prin plantă și planta începe să moară. În aceeași măsură, gândurile noastre și trăirile noastre nu fac decât să oprească energia din celulă să crească. Dacă gândurile acestea nu sunt pentru recunoștință, pentru ofrandă, pentru dăruire, pentru prezența de a fi cu tine în această seară aici, pentru recunoștința pe care o am că muncim cu toții împreună pe același drum al posibilităților sufletești și materiale,
și avem gânduri că încă trebuia să fac aia, n-am terminat chestia aia, ce o să mă fac mâine, că mă sună șeful și alte gânduri de îngrijorare în afara celor pe care noi le avem acum aici, toate acestea înseamnă un curent electric care consumă energia dinăuntru celulei și omul a mai pierdut încă o celulă. Imaginați-vă puțin, și nu am cum să vă arăt lucrurile astea, că aproximativ 10, 15, 20 de milioane de celule pe secundă mor. Atât de multe, asta înseamnă degradarea, îmbătrânirea, când ne apucăm și bem, mai ales lucruri care sunt contaminate cu sulfiți sau contrafăcute pe diverse procese de operaționale industriale. Tot alcoolul care este acolo nu este sănătos pentru corp, cel mult un pahar de vin, dacă poți să îndoi cu apă și mai bine, dacă nu, maxim un pahar de vin pe zi este suficient. Fumatul are degradarea cardiovasculară și a inimii și a sângelui enormă. Toate aceste obiceiuri, mai ales nu mai spun de sinapsele care se supraexcită din cauza psihedelicilor sau halucinogenelor, care înseamnă o energie pierdută la nivel cerebral, chiar dacă trupul se relaxează prin sistemul nervos, după cum puteți să vedeți în acest film în care sângele este de la inimă distribuit în tot corpul și așa în noi viața locuiește. Dacă noi pervertim acest sânge și dăm diverse substanțe care sunt pasteurizate, rafinate, industrializate, fumat, alcool, psihedelice și altele, toate acestea intră în sânge și cu timpul, pentru că sângele circulă peste tot, se leagă de anumite părți care sunt mai puțin sănătoase ale corpului și formează celule tumorale. Ulterior, tot prin sânge se fac metastazele, care cunoașteți foarte bine ce se întâmplă, că oamenii ajung la 2 metri sub pământ. Ei bine, ca să nu ajungem acolo și să nu mai fim aproape de bătrânețe, stați aproape pentru că vreau să vă arăt niște lucruri foarte interesante. Ei bine, în această o să vă las o posibilitate, deci o să lucrăm săptămâna viitoare, și anume că dacă vreți să participați la acest webinar gratuit, eu îl pregătesc pentru oamenii care își doresc să fie activi. E un webinar gratuit pe care îl găsiți aici, în acest link pe care vi l-am dat pe WhatsApp. Este pentru a face întinerirea cu propriile tale mâini. Este un mediu dedicat celor care vor tehnici avansate de întinerire, nutriție și suplimente esențiale. Ce mindset să avem, iarăși cum folosim emoțiile și ce să gătim și cum să gătim. Iar dacă facem această prevenire să fie o înțelepciune, vom avea o practică de întinerire care ne va duce la putere interioară. De asemenea, aici avem și acest masterclass pe care îl puteți vedea, care va fi pe 13 și 20 mai. De asemenea, vă puteți înscrie și la el pentru că aici o să venim cu mult mai multe practici, cu soluțiile necesare procesului de întinerire, atât a aspectului exterior, cât și a aspectului interior. Iar acesta, de asemenea, are direcția să ajute, fiind un eveniment unic de biohacking și întinerire în România. Propunerea mea pentru cine vrea să învețe despre asta, o să avem foarte multe materiale foarte interesante, o să fie peste 13 zile, 23 de ore. Deci luna cealaltă, pe 13 și 20 mai, la ora 21, timp de 90 de minute, iar webinarul o să fie gratuit luna viitoare, pe 6 mai, de la ora 21, timp de 60 de minute. Acum vreau să vă arăt, pentru cine vrea să vadă cu adevărat, în corpul nostru există un sistem imunitar. Aici, în acest film, vedeți niște furnici pe mijloc care protejează ca niște bodyguards celelalte furnici în spatele lor care trec și își duc misiunea la bun sfârșit față de roiul de furnici din față care atacă sau vor să atace pe furnicile care
transportă și se duc să-și facă treaba. Deci există niște bodyguards, un sistem imunitar în corp care funcționează la fel. Nu dă voie virusilor, nu dă voie bacteriilor să intre în corpul nostru. Când acest sistem imunitar slăbește, omul nu mai poate să facă față disfuncțiilor și corpul începe să îmbătrânească și nu mai poate să se repare singur. Aici aveți un filmuleț cu, vreau să vi-l pun din nou, deci un filmuleț care durează jumătate de minut, în care se poate vedea diametrul fiecărei bacterii, virus, celule pe care omul o inhalează și din cauza acesteia el spune că am răcit, am guturai, am luat un virus, am luat o bacterie, am luat un stafilococ și așa mai departe. Aici se pot vedea, în acest film pe care îl pun, unitățile de măsură. Ele sunt în microunități, adică UM. O să vedeți în film imediat. Acest UM sau unități de măsură înseamnă microunități care sunt a mia parte dintr-un milimetru. Deci ceea ce știi tu că are un milimetru, a mia parte dintr-un milimetru sunt microunitățile pe care acum le vei vedea. Da? Sub a mia parte, a 10 milioane parte, este nano și după aia mai este și pico, a 100 de miliarde de ori mai mic decât un milimetru. Așadar, deci ce o să vedeți acum este a mia parte dintr-un milimetru, ca să aveți un raport la care să vă uitați. Și uitați-vă că sunt foarte multe serii de bacterii, virus, stafilococi, drojdie, fungi și așa mai departe, pe care o să le vedeți imediat acum. Dacă aveți în voi dorința să învățați ce este și în interior, cum se desfășoară viața, atunci acest film o să fie foarte util pentru oamenii care vor să vadă mai adânc înăuntru din ce sunt ei, din ce ești tu, din ce sunt și eu compuși. Hai să vedem. Deci vedeți în relație cu un raport de păr uman, da? Deci poți spui părul de pe mână, cam atât de mic este. Deci vedeți acum în milimetri, după aia încep de la parametri, începe micrometri, adică o mia parte dintr-un milimetru. Aici se vede și ovulul uman, se vede și neuronul, se vede și spermatozoidul, celula de piele, polenul, drojdia, o celulă de roșie de sânge, după care Escherichia coli, un lactobacil, un stafilococ și mergem și mai jos, da? Deci smallmoluxul, virus, rabia, bacteriofagia, COVID-ul, SARS-2, polio și rinovirusul. Deci mai pun încă o dată dacă vreți să vă uitați. Astea sunt lucrurile pe care oamenii le încasează și acum vă întreb pe voi, cum poate o furnică, dacă în casa ta a intrat o furnică, casa este celula, iar furnica este un virus, ca COVID-ul. Cum poate acel virus, acea celulă, deci cum poate acea celulă să fie afectată de o furnică sau casa ta să fie afectată de o furnică. Furnica este atât de mică încât cum poate să degradeze un așa imens spațiu de locuit, o asemenea celulă. Și mai pun încă o dată pentru a se vedea din nou. Deci astea sunt cifre, repet, UM înseamnă a mia parte dintr-un milimetru. Și aici sunt cât de mici sunt aceste lucruri. Ok. Bun. În fiecare dintre noi există aceste bacterii și unele sunt mai mari, altele mai mici, toate fuzionează în energie și toate ne dau de fapt o întreagă capacitate de a susține cuvântul, gândul și mișcarea, încât noi să numim asta viață.
Dacă vrei să vezi ce se întâmplă în acest proces de mitoză, aici pe ecran îl ai. Această mitoză este un proces care se întâmplă în fiecare secundă a corpului, mai ales când ești tânăr, în care divizarea celulară împreună cu nucleul dinăuntru încep să se replice, să dividă și crește viața în corpul uman. Așa se întâmplă, deci sunt mai multe faze în replicarea celulară. Ultima fază este citocinoza, care înseamnă că despărțirea și replicarea a luat sfârșit și o celulă s-a divizat în mod corespunzător. Asta se întâmplă doar dacă coerența hranei noastre, trăirilor noastre și gândurilor sunt în egală măsură cele mai bune pe care le putem noi alege. Toate acestea, dacă unim și alegem gândurile pe care le vrem noi să le avem, de creativitate, inovație, recunoștință, ofrandă, devoțiune, rugăciune, meditație, bucurie, entuziasm, vitalitate, trăirile acestea care sunt conduse de gândurile acestea, însoțite de o hrană corespunzătoare bazată pe mai mulți acizi grași, uleiuri, grăsimi, plante, vegetale care sunt cât mai proaspăt scoase din pământ, după cum ați văzut la ceapă mai devreme, sau organe care o să le prezentăm în webinar mai mult, toate acestea produc noi celule în corpul nostru pentru că apare replicarea celulară mai puternic, mai rapid și omul începe să-și refacă funcțiile din punct de vedere organic. Moartea înseamnă deficitul unui vas sanguin, unui organ vital în creier, în inimă, organe, plămâni, rinichi, ficat și așa mai departe. Când unul dintre organe nu-și mai face funcția sau un vas se sparge și omul face atac cerebral sau AVC, nu mai trăiește, chiar dacă inima, ficatul, plămânii sunt buni. Deci în același timp și arterele, care au nevoie în continuare de mineralizare și de salinitate și de uleiuri multe, toate acestea fac ca sângele să poată să fie necesar unei vieți de peste 100 de ani. E bine, oamenii care se ocupă de viață sau care știu să țină viața, o să aprecieze foarte mult faptul că replicarea celulară pe care oricine o poate face despre această mitoză este un proces care se întâmplă organic până la vârsta de, cum am spus, 22 de ani, după care stagnează, începe procesul de degradare și apare îmbătrânirea. Pe măsură ce un copil astăzi mănâncă din ce în ce mai multe lucruri procesate și pasteurizate și rafinate, industrializate, acest proces scade, în loc să fie la 22 până la aproximativ 14, 15, 16 ani, stagnarea celulară se întâmplă, ulterior celulele încep să moară, adică mai multe mor decât mai multe se nasc și trupul nu mai are putere de autodivizare, iar îmbătrânirea prematură, adică nu mai poate să merge, nu mai poate să meargă, nu mai poate să gândească, nu mai poate să acționeze, să se manifeste cum își dorește, are o apatie, latențe în gândire, în acțiune, disfuncții în procesarea planurilor, nu are memorie, merge greu, nu poate să alerge, se văd foarte multe simptome doar exterioare, comportamentale. Ce se întâmplă cu sufletul oamenilor criogenați? N-are sens, domnul Brencu, această întrebare din partea dumneavoastră, îmi pare rău. Virusii își descarcă informația în celula gazdă, întreabă Claudia. Da, pot spune, dar virusii sunt atât de mici, cum am spus, o furnică în toată casa ta. Deci cum o furnică poate să-și descarce informația în dita mai casa pe care tu o ai, casa fiind celula pe care virusul o atacă, ce se întâmplă în casa aia? Cum ajunge și în cât timp ajunge casa să fie devastată de furnici? Asta este întrebarea. Iar la acest lucru
vă las pe voi cu bunul vostru simț să conlucrați. Ei bine, foarte mulți astăzi care ajung la 100 de ani fac și acel post, țin post mai mulți, foarte mulți oameni merg pe keto, adică 16-18 ore nu au masă. Eu nu promovez chestia asta, ceea ce promovez este în funcție de, da? Și acum mă dedic special pentru tine, în funcție de cât de multă energie îți trebuie într-o zi, cât de multe task-uri, sarcini, cât de multe proiecte ai, cât de mult vrei să dăruiești, cât de mult vrei să înveți, cât de mult vrei să te pui în slujba unei situații, în slujba unui om. Deci ce ai tu de făcut cu energia într-o zi înseamnă un aport care tu trebuie să-l încasezi, să-l consumi, să-l mănânci și să gândești despre. Și ai nevoie de o hrană mai des și mai multă, nu mult și mai rar. Deci dacă vrei să consumi și ai de consumat multă energie pe proiectele pe care tu le ai mental sau emoțional, deci ești un om care ești foarte activ, eu sunt unul din oamenii aceștia care termin tot timpul pe la 12 până noaptea, închid hangaralele, atunci mă opresc din lucru și încep dimineața pe la 8-9, deci aproximativ 14-15 ore pe zi am de lucru și încerc să dau corpului hrană necesară acestui gen de efort. Când nu am așa de mult, mănânc mai puțin și las uneori, deci să spun, mănânc uneori pe la 7 seara și până a doua zi pe la 2, deci ar însemna 17 ore, 18 ore în care nu am consumat nimic, 19 ore în care n-am mâncat nimic. Ei bine, acest proces din când în când este fantastic. El, după un timp, ficatul începe să secrete gluconeogeneză. Deci gluco de la glucoză, neo că e nouă, geneză de la geneza corpului nostru. Această gluconeogeneză se face de către ficat dacă sunt aceste perioade mai lungi, pentru că trupul nostru intră în hipoglicemie și din hipoglicemie, pentru că nu are aport de glicemie în sânge, se face această gluconeogeneză care reglează glicemia în sânge și omul își revine și poate să funcționeze foarte clar. Deci trupul are incorporată informația ce are de făcut. Ce se întâmplă când trupul, de fapt glandele și ficatul secretă gluconeogeneza, începe procesul de regenerare. Dar asta, repet, în funcție de cât de multă energie îți trebuie într-o zi. Pentru că dacă nu ai multe lucruri și ai un mediu static și ești așa un fel de flower power sau de artist, poți face aceste posturi, să ai 16-17 ore, să mănânci 2 mese pe zi, să-ți spun una la ora 1 și alta la ora 6 și în rest să ai 18-19 ore în care nu consumi nimica. Și atunci gluconeogeneza se secrete de către ficat, corpul își reface structurile noi celulare sanguine și apare iarăși un zvâc. Apare o putere mai nouă în corpul omului. Și se simte bine după asta și o să vadă, efectiv, celulele nu mai mor la fel de repede și replicarea celulară se întâmplă mai des, mai puternic, omul își revine în fire și trăiește mai bine. Ei bine, vă spun câteva lucruri despre oamenii din Okinawa. Așa arată o inimă în interior, cum vedeți acum pe ecran. Așa bate ea la 0,4 secunde toată viața. Între 3 miliarde de bătăi la circa 76 de ani până la 4 miliarde, dacă o duci până la vreo 95-100 de ani, ea bate. Deci mușchiul acesta pe care tu l-ai văzut este continuu antrenat ca să nu cumva să faci ceva rău cu inima ta. Deci toate gândurile și trăirile tale afectează acest ciclu muscular. Inima este un mușchi, iar dacă vrei să trăiești într-adevăr cu viața în corp, să fii recunoscător sau recunoscătoare față de Dumnezeu că ai primit, atunci măcar plătește-i având grijă în totul de gândurile, alimentația și trăirile tale încât să fie cele mai utile. Dacă vrei să ții inima sănătoasă, atunci nu merge
să consumi chimicale, pentru că atunci acești mușchi acest mușchi al inimii nu o să-și mai facă bine treaba. După cum vezi, când se deschid alveolele și se închid, acolo, la 0,4 secunde, constant circulă și se pulsează dioxidul de carbon și aerul și sângele și se comunică prin mica circulație cu plămâniul și prin marea circulație prin aortă cu organele vitale, care după aia se împart în mai multe capilare în organele vitale și tu ai un flux constant de energie care intră în organele vitale și trăiești. Și slavă Domnului că ești aici printre noi. Ei bine, ca să nu afectezi acest sistem nervos, de asemenea, orice tensiune în corp pe care o ai, e bine să știi că există electricitatea pe care, dacă tu te tensionezi, te îngrijorezi, te enervezi, se consumă energia din acest sistem nervos, asta înseamnă degradarea lui. Asta înseamnă că la bătrânețe începe corpul să tremure, se cocârjește, se ofilește, se degradează. Deci sistemul nervos poartă sau e purtător de electricitate. Tot ce vezi tu în acest film înseamnă tot sistemul, sunt mii de kilometri de vase ale sistemului nervos în corpul tău. Iar acest film, să mă bag să mă văd și eu aici, arată unde se leagă sistemul nervos în corp. Mai exact, de fiecare milimetru al corpului sunt brațe ale sistemului nervos care, pe lângă sânge, transmit electricitate, curent electric. Și prin el circulă cu o tensiune imensă, se numesc cicli pe secundă. Da? Deci acești cicli pe secundă fac ca trupul să reușească să fie activ și să știe ce se întâmplă de jur împrejurul său. Sistemul nervos intră în tensiune când vine un conflict, o greutate, o problemă sau mistrețul să îți facă ceva rău. Atunci el se pune în tensiune, încordează mușchii și poți să fugi. Să salvezi viața și îți dă idei, îți transmite în hipotalamus ce ai de făcut, începe să circule foarte rapid sângele în neocortex și ai o idee cum să-ți salvezi viața sau fundul de la tigru. Sau cum se rezolvă o problemă care este grea, că, Doamne ferește, accidente sau se întâmplă instant. Deci are o electricitate foarte rapidă, circulă energia foarte rapid acolo. Este unul din sistemele care, dacă atunci când se liniștește, poate să refacă trupul mai repede. Dacă îl ținem în meditație, asta e foarte importantă treaba asta, dacă îl ținem în meditație în timp ce vorbim, lucrăm, conviețuim, ne iubim, ne certăm și îl ținem în meditație și nu avem tensiune în corp, ei bine, o să trăim mai mult. De ce? Un simplu fapt, printre multe altele, este că tensiunea care se strânge în sistemul nervos, mai ales în zona stomacului și a mațelor, în tensiunea gros subțire, se tensionează, peristaltismul nu mai plimbă hrana și se pietrifică hrana în corp, corpul nu mai poate să o scoată și în loc să o scoată prin rect, prin colon, iese prin sau stă prea mult în mațe, în intestinul gros sau subțire, depinde de unde o prinzi când ești tensionat și ea se mumifică acolo, se pietrifică acolo și omul începe să aibă probleme ale stricării, se numește burtă. Da? Sau numim noi, băi, a făcut burtă, uite ce burtă mare are. Ei bine, atunci poți să vezi că în mațe nu mai există un flux natural de curgere în peristaltism a hranei care circulă, zic, și vreau să-ți arăt să vezi cum arată stai să văd că aveam undeva pe aici, cred că aici se poate vedea pancreasul și cum circulă în spatele, deci da, nu e acesta videoul, aici sunt mușchii, vreau să vă arăt că aveam un video, cred că acesta, da. Și aici se poate vedea intestinul gros și acei mușchi care sunt în stânga sus ale mișcării peristaltice,
pentru că pe acolo circulă mâncarea. Când există tensiune în sistemul nervos, așa după cum unii dintre noi ne mai irităm de diverse probleme, ei bine, acel peristaltism se oprește din cauza tensiunii și corpul nu mai face față la lucruri. Și rămâne mâncarea se strică în corp. De asemenea, pentru cei care mănâncă lucruri sănătoase, atunci acest peristaltism ar trebui să funcționeze în mod corect și să nu existe burtă. Dieta predominant bazată pe grăsimi, minerale și săruri o să conducă la un aport de energie în sistemul digestiv încât mâncarea să nu se strice, să nu fie evacuată în corp, în pelvis mai ales, ci să ajungă să fie evacuată către, resturile să fie evacuate către rect și să nu rămână înăuntru, pentru că resturile care rămân înăuntru și se pietrifică și după aia sunt evacuate în pelvis, înseamnă îmbolnăvirea pelvisului, la femei se strică oasele și se hidrată oasele la bătrânețe sau fac șoldul mare, cum zicem noi, iar la bărbați se strică în zona maților și fac burtă de aproximativ 60 de ani de viață. Ei bine, dragi prieteni, oamenii care trăiesc peste 100 de ani, în primul rând, nu se ocupă cu abuzurile. Oamenii care trăiesc peste 100 de ani își au o disciplină de mișcare, adică măcar urcă scările la birou, măcar au bunul simț să aleagă tot ce mai sănătos de prin jur, de unde aleg, să aibă un mindset în care să-și țină gândurile cele mai necesare, utile, pertinente și devoționale. Nu se ocupă cu bârfa, nu se ocupă cu iritarea, cu nemulțumirea. Deci eu, ca ființă umană, trebuie să-mi aduc aminte că sunt întotdeauna bucuros de ceea ce este. Și dacă vreau ceva în plus, trebuie să muncesc mai mult. Trebuie să aduc ceva, trebuie să contribui cu ceva dacă vreau mai mult, nu pot să cer altuia. Și când am această conduită de mindset, de disciplină mentală, automat mă pune pe mine în mișcare, nemai ajungând să produc energie sau tensiune cu energie în sistemul nervos să-l degradez. Pentru că mulți facem treaba asta că nu ne convine ce a spus unul sau altul, sau că n-am primit atâția bani cât am cerut, sau că șeful ne-a spus una sau alta, sau că uite, m-a mințit, m-a înșelat, m-a trădat. Toate lucrurile care înseamnă relații conflictuale, dificile, unde există tensiune în sistemul nostru nervos și după aia afectează celulele și sângele, acolo există autodegradare. Deci nimeni nu ne face nimic. Noi pe noi înșine, datorită valorilor și crezurilor pe care le avem și reacțiilor instinctuale complet negândite, nefondate de creier sau programate de niște obișnuințe sociale, familiale și religioase, astea produc în om autodegradarea, adică alegerea omului să trăiască mai puțin. Sper, cum văd că nu mai spuneți nimic în chat, deci sunteți aici, trăiți, sunteți aici, așa că am nevoie de voi ca să știu că totuși există oameni cărora îmi țin fluxul și energia pentru că dacă nu închid șandramaua și am alte lucruri de făcut. Deci fiecare dintre voi care își dorește să rămână implicat în acest flux de întinerire și de longevitate, în tabele pe care o să le facem, o să dezvăluim acolo mai multe lucruri. Prima tabără este în... Hai să vă spun câteva lucruri, pentru că acolo o să facem ceea ce înseamnă alimentație, detoxifiere și exerciții pentru așa ceva întru totul la Măgura. Deci este prima tabără pe care, așa, mulțumesc foarte mult că ați răspuns. De 6-9 iunie 2024 o să fie prima tabără și va fi la Măgura, mai sunt momentan 3 sau 4 locuri, nu mai sunt multe. Dacă vreți evenimentul anului pentru întinerire, aici este locul, o să facem multe practici cu multe exerciții, suplimente, o să avem pe zi mai multe suplimente, nu o să fie mese calde prea multe, o să fie mese compuse din suplimente pentru detoxifiere și pentru hrană celulară. Deci o să fie un detox puternic
și o să fie o transformare a corpului în câteva zile, prin mindset, exerciții, lichide, nutriție, moduri de gătit destinate a acest lucru. Poți vedea acest film unde spun mai multe lucruri despre ceea ce se întâmplă. Acest film este aici, ți-l pot lăsa chiar și aici pe YouTube dacă vrei să-l vezi. Iar aceste substanțe o să fie de 5 ori pe zi. Sunt și coenzime, extrate de ciuperci, rădăcini, uleiuri, hormoni, vitamine, săruri și minerale. Fiecare dintre oamenii care o să vină, sunt doar 14 participanți, nu mai mult, care vor completa un formular ca să vedem cum lucrăm cu fiecare. O să fie lucruri individualizate și aici sunt practicile. Poți să vezi ce am făcut anul trecut, anii trecuți. Aici sunt practicile pe ore și de asemenea totul este all inclusiv. Ai toate detaliile, programul este aici pe ore pentru fiecare zi, poți să vezi ce vei face în fiecare zi. Costul este 2900 de lei sau la cuplu 2465 de lei. Deci peste 37 de zile ne vedem la Măgura, se poate de asemenea vedea și echipa pe care o să o avem acolo și multe alte surprize. Momentan doar atât v-am spus. Aici este locația, camerele și este o casă strict doar de lemn, doar în ea o să stăm și este fără vecini, deci o să vedeți ce se întâmplă acolo dacă veniți. Așadar, dragi prieteni, pentru acei oameni care vor să intre în acest simț al întineririi, un alt lucru pe care îl puteți face este să nu vă grăbiți. Da? Chiar dacă graba este bună și e necesară, că suntem într-un ritm foarte alert, sistemul nervos se tensionează. Unde există tensiune, am spus, în sistemul nervos există degradare dacă există constant, pentru că devine cronic. Sistemul nervos înseamnă conexiunea, comunicarea dintre toate părțile corpului nostru. Adică dacă eu pun mâna pe acest telefon, eu știu că e telefon. Prin sistemul nervos primesc informația la creier și deduc, datorită formei sale, că este un telefon. Sistemul nervos în timp, dacă îl supra-solicită, îl supra-scurcircuitez prin gânduri, utopii, iluzii, nervi, iritări, mâhniri, râvniri, și îmi degradez alegerile mentale și trăirile interioare emoționale, sistemul nervos își pierde funcția și cu timpul deducția, înțelegerea, memoria scad. După care vor da impulsuri de electricitate, vor supra-scurcircuita organele vitale și o să bată, la inimă se numește tahicardie, o să bată neconform cu legile. Rinichiul o să filtreze neconform cu legile. Ficatul o să genereze ca uzină neconform cu legile. Pentru că sistemul nervos fiind întru totul degradat, corpul nu mai poate să primească semnalele din afară că totul este în regulă. Și atunci începe degradarea în care nu mai există conexiune și comunicare între părțile noastre interioare. Și atunci procesul de boală este deja avansat, care, după cum observ în Europa, America, a început încă de la o vârstă fragedă. Așadar, dragii mei prieteni, ca să nu ajungeți să luați foarte des aceste lucruri și v-aș ruga să nu mai mergeți în aceste locuri prea des, nu aveți prea multe lucruri de cumpărat de pe aici, puteți totuși să mergeți în pădure și să vă luați lucrurile, să le puneți în apă și să le țineți în apă și să beți apa. Este încărcată molecular, celular. Hidratați celulele mai bine așa. Dacă vreți lucruri să le gătiți, puteți să folosiți maia. Dacă vreți, când o să veniți în tabără, dacă veniți în tabără, o să luați maia de la 1850, acolo o să avem pentru niște lucruri pe care o să le facem și o să facem mai multe lucruri din maia de la 1850 de ani. De acum 170 de ani o să vin cu maia pentru a pregăti niște lucruri, în special făină cu apă sau niște chifle pusnicești pe care o să le pregătim într-un fel anume, ca să reușim să ținem cât se poate de atent procesul de hrană naturală.
Așadar, graba strică sistemul nervos, graba strică treaba conexiunii organelor vitale interioare între ele, între creier și inimă, între inimă și organele vitale, sistemul nervos fiind afectat și fiind supra-scurt-circuitat de gândurile pe care le avem în iluzie sau utopie că trebuia să fie altfel realitatea față de cum este, înseamnă că nu-mi convine. Și atunci când nu-mi convine ceva, se face tensiune în corp. Asta este disfuncție mentală, emoțională, care duce la disfuncție fizică. Repetându-se de zeci sute de ori acest proces, apare problema care se numește boala sau disfuncția fizică. Dacă vrei să revezi din nou, îți spun acest film, deci la un amperaj foarte mic, frunza îi se pune în voltaj și după niște sunete ea se supra-circuitează și viața în ea moare. Exact așa se întâmplă cu oamenii care trăiesc la maxim, de asta nu vedeți actori, nu vedeți cântăreți, nu vedeți artiști care să trăiască la maxim viața și să trăiască mult. Pentru că nu există o tensiune foarte puternică a electricității care vine din eter, din fotonii solari și corpul se veștăjește, se cocârjește, îmbătrânește și dinăuntru se mumifică și moare. Iar omul care trăiește la maxim toate clipele și nu are clipe de meditație interioară și nu se oprește din a se auto-expune tuturor proceselor intensificate ale vieții, fie că sunt de nervi, fie că sunt de suprabucurie și există acolo o tremurătură de râs de bucurie, asta înseamnă energie nefolosită, corespunzător unei misiuni sufletești. Corpul se veștăjește, de asta mari actori ai lumii, Kurt Cobain, Amy Winehouse, Michael Jackson și mulți alții, aceia de la The Doors, mor tineri pentru că nu reușesc. Un caz foarte celebru este al actorului Heath Ledger. În 2008, parcă a primit în 2009, parcă post-mortem, deci în 2009, în ianuarie, a murit. Jack Nicholson a jucat în Batman 2, a jucat rolul Joker și a spus, înainte să înceapă Batman 3, filmul făcut de Christopher Nolan, care Joker joacă un rol extraordinar de puternic făcut de Heath Ledger. Cred că după mine cel mai bun rol din lume într-un film. Și Jack Nicholson, care a jucat în Batman 2, îi spune la o conferință de presă lui Heath Ledger, care urma joace Joker în Batman 3, fii atent că este un rol greu, să nu cumva să te identifici cu rolul. Și filmul a început, omul joacă ceva grandios, miraculos, magistral, și la câteva luni este găsit, după ce se termină filmul, este găsit, pentru că a intrat foarte mult în rolul lui Joker, este găsit mort într-un penthouse din Manhattan și avea 28 de ani sau 29 de ani Heath Ledger și s-a dat premiul de Oscar post-mortem în 2009 pentru că a avut cel mai bun rol al anului în 2008 în acel film Batman 3 făcut de Christopher Nolan. Un film exemplar ca rol al acestui om. Întorcându-mă, deci asta ca să arăt faptul că o tensiune foarte mare în corp degradează corpul și oameni care vor să trăiască peste 100 ar fi bine să-și țină starea meditativă interioară, nici prea multă bucurie, dar nici tristețe, ci între ele există un echilibru intern care înseamnă a nu consuma energia disponibilă, ci a rămâne cu ea, încât să-mi duc suflul în acest corp cât mai mult ca să învăț pentru el, ca să servesc mai mult lui Dumnezeu. Dragi prieteni, acestea au fost lucrurile în această seară. Ne vedem în webinarul de lunea viitoare, pe care vreau să vi las din nou aici. Dacă vreți să vă înscrieți, este linkul lăsat în YouTube chat, exact aici unde l-am scris. Longevitatea și întinerirea prin propriile tale mâini va fi un eveniment care va dura aproximativ 60 de minute. Te poți înscrie gratuit și vei afla multe lucruri despre biohacking-ul acesta al întineririi în multe practici care o să le dezvoluim acolo. De asemenea, vei întâlni
și în masterclass și mai multe lucruri. O să fie 2 sesiuni pe 13-20 mai și de asemenea aici vor fi și mai multe lucruri oferite. De asta te invit. Prețul de acces este 97 de lei, se plătește și automat primești linkul în e-mail, cât și pe telefonul tău după plată. Deci sunt 2 sesiuni, 2 zile de luni, prețul pentru amândouă este 97 de lei și vei avea toate informațiile la ce înseamnă procesul de întinerire. De asemenea, dacă vrei în tabără, mai sunt 3 locuri, azi dimineață mi-a mai spus cineva că se înscrie, deci posibil 2-3 să fie disponibile. Iar de asemenea avem și în Madeira, poți să testezi, să vezi în acest link pe care ți-l las, pentru că acolo facem niște lucruri la un alt nivel pentru cine vrea să vină din întreaga lume, mai ales pentru că se ajunge mai ușor din alte părți ale României, alte lumii decât din România. Dar dacă vreți să veniți, este o insulă în Atlantic extraordinar de frumoasă, unde acolo să facem un masterclass, o tabără, un summit internațional în limba română dedicat acelor oameni care vor să întinerească prin detoxifiere și printr-un mindset corect, sănătos, corespunzător legilor din lumea divină. Dragi prieteni, cam asta a fost pentru această seară. Mulțumesc foarte mult pentru timpul vostru. Vreau să închei cu această direcție, punând din nou acest film al degradării celulare. Asta înseamnă cum o celulă tot timpul dinăuntru explodează, își devarsă conținutul afară pentru că primește multe zaharuri. Deci monozaharide, dizaharide, tetrazaharide, deci trizaharide, tetrazaharide, sunt multe brațe în aportul glicemic și sângele începe să se strice când nu mai poate pancreasul secrete foarte multă insulină să scoată glicemia din sânge. Și atunci corpul întreg înfundă celulele. Asta este procesul de degradare celulară pe care tocmai l-ați văzut, în care țesutul gras sau țesutul inert sau țesutul mort așa apare, iar acest proces se numește proces de degradare celulară sau moarte celulară și așa apare îmbătrânirea. Dragi prieteni, a fost o emisiune foarte frumoasă pentru că simt că pentru fiecare dintre voi a fost ceva util și ne vom vedea lunea viitoare pe 6 mai și după aia lunea cealaltă pe 13 și 20 mai de la ora 21. De asemenea, dacă vreți să citiți această carte, este o carte foarte bună despre conduita unui om care încă, din toate măsurătorile, încă trăiește la 350 de ani. The Immortal sau Nemuritorul, Lee Kuing-yun, este o carte scrisă cu mărturii la 1925, când acest om a fost văzut ultima oară. Dar de atunci sunt mărturii neoficiale sau nepublicate în mainstream că acest om încă trăiește și trăiește bine, semn că se poate, datorită unor circumstanțe, să ajungem și noi acolo ca să ne fortificăm sufletul în acest corp pe care îl putem prelungi în coparteneriat, în colaborare cu nemărginirea sa, bunul și atot milostivul Dumnezeu. Dragi prieteni, ne vedem poate luna viitoare pe 6 mai. În rest, multă disciplină, atenție la tot ceea ce gândim, trăim și ne hrănim, ca însăși suflul să stea mai mult, să sufle în acest corp, încât așa 100 să fie puțin, că na. Dacă vrem, am proiecte și pentru 120 de ani. Dragi prieteni, mulțumesc! Mariana, Corina, Virginia, Daniela, Monica, Mihai, Aurelia, Ovidiu, cu mâna pe inimă, să ne vedem cu bine. La revedere, prieteni, noapte bună!